Ok, fix acum am colectat toți minuni care erau full. M-am mai intrat pe jocul ăsta de 20 de zile și am făcut ce bani am acum în părs. În bancă am acum 90 de emuri. Bine, aveam 100 nu știu cât, dar mi-am luat cookie buff. Ok. Mi-ar trebui completion la flori 6 să-mi fac giant sword, dar nu cred că am. Da, nu am. Nu am completion la flori 6. Dar poate pot să fac rost de niște talismane. Că nu prea cred că vă descurc. Nici n-am deblocat. Am combat level 19, imediat fac 20. Da, nu știu. Am skeleton pe ce era acolo? Tigerul am de damage, dar mai mult damage cu Tigerul? 36k. Puțin o să fac niște slayere. Poate mai fac niște combat level să am 20. Și n-am nici autoslayer-ul, așa că ar trebui probabil să fac 6 la primele 3 slayere ca să am autoslayer, să nu mai chinui să sun în continuu la Maddox. Niște talismane, un giant sword dacă aș fi avut. Ar fi fost mai bine, poate. Acum ce am făcut level 20 la combat. Ultima oară când jucam Skyblock, acolo, nu? Făceam ferisuluri și am făcut 130 aproape. Am făcut rost și eu de 250 magical power. E ok. Pentru 18 ani și 14 minute. Cu 9 peste 10, să ne folosesc. Asta e ultimul boss ca să fac level 4 sau Slayer 5 la Ven, am nicio idee că nu m-am uitat. Nici n-am dat claim la un level up. Oricum, am făcut și combat 21. Să fac și asta odată că mi s-a luat. Vreau să fac 6 la primele 3 ca să am autoslayer-ul ăla iar. Ce niște glume bune. În sfârșit! Ultimul boss și fac Slayer 6. În sfârșit am trecut după atâta chin și după atâta război. Cred că am stat o oră și ceva. Da, foarte mult timp, ce-i drept. Chiar foarte mult timp. Oh, good morning picture. Pot să folosesc mana fluxul. Nu o voi face. Și am făcut și un level up. Da, mă duc la Tarantula acum. Ce am aflat acum, s-a băgat boss nou la Tarantula. E diferit și tier 4-le, nu mai exact la fel cum știam eu că era înainte. Și îmi fac sabia asta, n-am nicio idee dacă săbile astea pe care mi le fac acum, nu știu dacă mă ajută sabia asta nouă, trebuie să-i pun și reforge, nu știu dacă mă ajută. Deci eu nouă zi în Skyblock. Aseară m-am mai pus puțin să farmez, că am rămas fără bani. Uite așa, mai am 8 milioane în bancă și 7.5 în părs. Ăștia 7.5 am făcut aseară, pentru că aseară mi-am luat și cropii armorul. Ieri am rămas în video cu Slayer-ul. La Slayer am făcut Revenantul de 6, la Sven de 6 și mai trebuie să fac la Tarantula, dar la Tarantula e destul de greu boss-ul ăsta. Îmi trebuie puțin mai mult damage, nu știu dacă ar trebui să folosesc asta, că ieri mi-am enchantat ăsta și l-am luat, dar s-ar putea să-l vând. Ăsta pot să-mi pun Bane of Arthropods pentru păienjeni și poate dau mai mult damage și merge mai bine cu asta. Deci bag o grămadă de flori 5 acum ca să deblochez 6, după aia o să-mi iau Giant Sword. Deci mi-am pus pe sabie Bane of Arthropods și am și Sharpness. Și vreau să văd dacă merge mai ușor să fac. E mult mai lejer cu Turtle Shell de ăsta să nu mai am eu knockback. Aș fi încercat să fac și... Ce dracu-i, bă, ce dracu ești, bă? Wow. Am făcut Skyblock level up și mai am încă 7700 XP. Ok, am câteva milestone-uri și cred că o să fac niște levele la combat. Asta e ultimul boss. Fac Slayer level 6 la Tarantula. Ultimul boss. Ultimul boss. Din toate slayerele alea am făcut vreo 4 milioane, nu știu cât. Ce e asta? Ce e asta? Făcut cata următor. Încă unul.
Am mai farmat ieri. După ce am făcut dungeon-uri, cred, da, după ce am făcut dungeon am făcut completion la Floor 6. Mi-a dat ăsta din copul meu Giant Sword-ul, am mai farmat. Am făcut 58 de milioane, aproape 59 de milioane. Și am și farming level 34. O să pot să folosesc ăsta din chest. Eu îmi trebuie 35 pe un level. Și acum o să mă pun să farmez puțin mai mult. Is that 8 blue goblin eggs? Like, who needs that? That's insane. A flawless aquamarine gemstone, some powder. Well, guess you can't get something every time.